Salutare lume, salutare toată lumea, numele meu este Taric și bine v-am găsit la un episod de joc pe nume Clash of Clans, da? Și haideți să jucăm și noi Clash of Clans, că n-am jucat de ceva din Clash of Clans. Hai să ne uităm la... avem 12.785 trofei în clan, care rămâne, cine intră cine vrea, ne rămâne. Suntem pe locul 21 din 39. Slab, da? Dar am fost și pe locul 8-9, dar am scăzut că am vrut să trec în lingi mai slabe. Și acum ce să vezi, uite-mă în lingi mai bune. Azi să mi se facă și frumos 100 de level 4, aștept de 3 zile. Îmi place asta de arcitorul de 8, este solid, foarte solid. Așa, altceva ce mai pot prezenta, hai să scoatem loot-ul. Foarte mult, mi se pare mult loot cât am scos. Ori ăsta am de noi. Poate vă întrebați de ce am atât de multă elixir, 774.966. Păi vreau să-mi fac barca de nou, să-mi fac dragonul. Mâine, sigur. Hai să vedeți un atac legendar, m-a atacat cu Bowler. Și cu giganți de 8. Bowler, frate. Bowler și de level 3, de 1. Bowler m-a atacat cu Bowler. Era unul de level mare. Și era în Silver 1 și în Silver 2 și de-aia m-a putut ataca. El avea levelul 100 ceva. Uitați ce dă Bowlerul ăla. Și a avut și 30 de baloane și le-am făcut praf pe toate. Ciudat, uitați ce dă Barbarian King, un stă acolo de pază și el frumosul, săracul. Se plictisește. Deci acel atac m-a uimit. Să vedem dacă aveți niște donații de la 5 wizard de 3 ca de obicei. Donații nu prea bune, dar mă rog. Hai să zici un atac să ne iasă 3 stele. De fapt, n-am cum să-mi iasă 3 stele, să-mi iasă o stea. Cam atât atac eu și mi iasă o stea tot timpul. 3 stele deja, decă cu barbarieni full, nu prea cum. Bine, mă ajută Barbarian King-ul mult, dar nu-l folosesc, îl folosesc în caz decât dacă e un town hall în colț sau mai multe chestii. Oh, frate, ai mă pică și tu unul cu town hall 5. Unul cu town hall 5 dacă ne pică 3 stele. Că ăla are un singur mortar și asta e... Mamă cât lută ăsta. Bă, are town hall 9 la în colț. Dar oricum tot la atacam, trebuie să aibă town hall în colț că nu vreau. Dă-l încolo. Perfect, am ajuns, da, e maxat de căcat. Asta le scos și bavară, ce poți să vezi? Ce poți să cer de la un tip mai prost ca altul? Câteodată îmi place să văd care donații băgate în clan ca să-l fie ciudat, dar îmi place. Digimofia. Ideea e să spar tot ce e aici. Asta e întrebarea mea de colț momentanică. Așa, acum pot ataca liniștit. În timp ce barbarienii își fac treaba, își bagă și wizards ăștia niște complici. Victorie. Își dau mai bun victoria asta noastră. Poate nu 3 stele, dar 2 stele e garantată. Barbarian King mai bine îl punem să-și facă treaba pe margini, să radă ce pe aici. Radă ăștia. Dar nu o să mai reziste prea mult, cum am zis, dau oameni buni. Mi-a ras Wizard Tower-ul la jegos. I-am pus pe toți, uite ce se duc. Dați-mă pe tanhal, jegoșilor. Haide, bă, jegilor. Du-te, bă, pe Archer Tower ca să mi-l omoare. Sorry, Archer Tower, sorry. Dacă tocmai mi-a omorât un wizard și cam îmi pare foarte rău de el. Talent. Shit, îmi dă pe wizards. Bă, ce mult ia. Uite ce dă ăia, se chinuie toți, un barbarian. Și da, oameni buni, ziceam că nu se face 3 stele, dar am făcut în sfârșit 3 stele. Căz mare barosan. Avem 5045 Dark Elixir. Nu știu ce să facă ei.
Nu știu ce să fac cu ei. Deci, oameni buni, nu știu ce să fac cu ei. N-am ce să fac cu ei. What the fuck? N-am ce să fac cu ei. Să-i țin și eu acolo. Să ajung și eu la full cu ei. Imediat după ce mă se facă barbarianul. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Păi ce? Nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. A, ce pompălău sunt amici și acum i-a anulat. Pentru căcat de asta. Care îi dau înapoi că mănâncă mult loot. Și mi-am zis că vreau să strâng loot. Și acum trebuie să căutăm iarăși, dragii mei, încă unul cu tahal 5. Că nu ne-a dus capul. Stai mă, dacă ieșim, nu pierdem lupta. De fapt n-am pierdut-o, dar m-am scos și nu mai o găsesc acum. Că sunt 32 de milioane de jucători. Nu o să mai găsești pe aia. Să vedem ce-și pune la grădat în haul și noi motoarele alea, așa. Nu avem loot, deci nu putem. Păi că n-avem loot. N-avem loot, bă, mă, ce boss, n-avem loot, auzi la mine. N-avem donații și n-avem potion de health, porțiune de viață, că aia ne ajută, că așa îmi dă wizard tower de 3 lovituri, mi-au omorât toți barbarienii. Și mortarul la fel, 4 lovituri așa. Deci trebuie să căutăm unul ceva mai slab. Oh, uite, town hall nou. Bă, loot-ul de căcat. Să-i ciordales un pic gold minele astea, dacă nu se supără dânsul. Goldul ăsta, dacă îl ciordesc un pic, ar fi bine. Să-i ciordesc un pic de loot. Că-mi trebuie puțin bănuți. Ăștia și-au făcut treaba. Mi-au adus ce-mi trebuia pentru lupta. Hai să-i dăm aici și să căutăm unul. Hai să căutăm unul cu ceva loot. Loot. Confruntarea finală, îi dăm, nu-i dăm. Nu, dă puține trofei, nici dă loot. Nu da loot, oameni buni, loot. Loot îmi pasă mie cel mai mult. Oh, ce bun elixir, da, dark elixir ăsta. 339. Pentru cei care încă n-ați ajuns la Town 7, credeți că 100 de dark elixir e puțin? E extrem de mult, se face foarte greu. 200.000 de dark elixir e maxim. Nu te lasă să ai capacitatea mai multă. 200.000. Și am de-abia 5.000 de loot și mă chinui să-i fac de un an de zile. Loot-ul se face ușor, gold-ul se face ușor. Ah, dacă își face și mortarul ăsta, pe ăsta-i dădeam. Mortarele alea sunt periculoase. Și wizard tower-ele, desigur. Mi se par mult mai periculoase wizard tower-ele, deoarece wizard tower-ul dă și când dai în el, când mortarul, dacă stai pe el, nu mai dă în tine. Dacă tu ești lângă el, că nu poate să dea așa de aproape de el. Mamă, cât dark elixir de ăsta. 758. Dar păcat că nu putem ajunge la ele. Bă, ești nebun, cât loot. Da, loot-ul e în alea, da. Și nu pot să-l iau. Caca-maca. Mamă, niciodată n-am exportat genul ăsta de bază. De câte praf arată. Arată prafau. Și upgradează 2 gold mine asta. Are. Să-i dăm, să nu-i dăm, nu-i dăm. Mi se pare că are ceva în... Și ce ar fi cel mai nașpa acum? Să-mi bagi ceva, să mă atace cu aer la donații. Sau cu un Valkyrie. Mamă, dacă îmi bag Valkyrie, eu nebunesc. Urăsc Valkyrie-ul. Perfect, am găsit unul ceva mai prost. Da, e prost. Mamă, ce dă jegos. Duceți-vă, boilor, duceți-vă. Valkyrie! Ăsta își face treaba, barbarianul. Bă, loot nu mi-a dat deloc. 0 loot, what the fuck, decât din donații. De la bonus, 407 loot. Bă, sunt bune donațiile astea de la loot. O, da. O, am trecut și în asta, în silver 1. Suntem pe locul 74.
Mamă, ce jos am P.E.K.K.A, what the fuck, de cum arată. Is P.E.K.K.A king, samurai, robot, no one comes. Am P.E.K.K.A's armor absolute in the Magdi blows. Deci are o forță legendară. Mă plimb și-o pe aici. Hai să vedem diferența de la Barbarian King de 1, 220 de damage, 1700 viață. Da? Hai să vedem diferența la 1 de 40. Du-te mă de aici. De tanta loc. Și a uitați, deci avea 1700, da? Și asta are viață 4453 și de 259 de damage. Deci e mult mai bun. Mamă, uite cum arată mortalul de 10. Bă, nici o tactică prea bună are tipul ăsta. Bagă o Valkyrie, frate. Și de level 12 Valkyrie o să copii și o tactică. 4 barbani de 7, 2 barbani, 2 arcași de 7, 18 bowler și un golem de 5 și 12 Valkyrie. Mi se pare o tactică legendară. Că cu tactica asta cam o bază ca a lui, o faci 3 stene. Să nu crezi că baza asta e proastă, e prea bună, de fapt asta e nu a lui, în bază la alții. Ce nu o să por la omul ăsta? Omul ăsta e Blake. E Blake. Uite-te un pic ce căcat ce-a făcut. Și-a băgat tot ce e mai important în afară. Și-a băgat loot-ul aici de unde ia cel mai mult afară, cu arca și failii repede. Aici la fel. Praf imediat se duce în el, dacă bagi niște giganți wizards. La fel. Frate, îi face praful, mă celărește pe ăsta. Îi rupe tot goldul. De ce a făcut handicapat asta de tactica? Nu o să-l înțeleg niciodată. Kick in me, deci am uite când mai am și termine. Mai am 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bă, de ce valut? Da, ne poți că nu dă, mă, acum. Dar altă problemă. Problema mea, care nu o voi termina nicio. Pot să câștig. Pot să o fac. O, ce pot să băgat aer defensele pe aici. Dacă bagă baloane pe aici, de pe ăștia barbari, n-a făcut. Deci pot să o fac. Câte Tesla are asta? Băi, ești nebun? De unde îi lasă jocul să-și bage atâta? Eu sunt Tesla. Rupe Tesla, după-te. Mă, în viața mea n-am văzut atâta Tesla. Mă, pe ultima mapă e numai Tesla peste tot. Nu mai sunt nimic decât Tesla. Și tot nu le-am omorât. Mai are Tesla ceva. Eu vreau să-i dau pe loot aici. Bă, măcar 200.000 dacă îi dau loot, e perfect. Bă, că l-am căcăcit la loot. Mă mai spargi și tu ceva pe aici. Dam faliment la afaceri, ce naiba. Deci, da, oameni buni, asta a fost ideea mea, să-i ciordim tot loot-ul. Deci avem 910.225 de loot și 795.190 de galbeni. După ce se termină astea două, că nu le mai dau. Nu, fiindcă le las să se upgradeze. Ăsta durează 4 zile. Cine stă, frate, 4 zile? În panorama de joc. De fapt stă toată lumea, că după mă întreb P.E.K.K.A, cred că, bă, dacă ar fi P.E.K.K.A-ul la Town Hall 7, ești nebun. De fapt nu e Town Hall 8. Oameni buni, like și subscribe, 5 like-uri, pa!